And the stars are big, and there's no one
Am plăcerea să-i dau cuvântul prietenul meu de viață, omul alături de care mi-am petrecut întreaga mea copilărie în Târgu Mureș, scriitorul Călin Pintea. Pot ca să vă spun că probabil sunt cea mai puțin potrivită persoană ca să fac un comentariu asupra unei cărți scrise de doamna Ildikó sau de Adi. În primul rând, pentru faptul că subiectivismul pe care eram nu poate să dispară de la sine. Cum vă spuneam, Adi, suntem prieteni de copii. Îmi amintesc cum intram la etajul 6, locuința familiei Horva, priveam pe pereți și rămâneam mult de uimire văzând lucruri cu care nu mă întâlnisem decât vag de tot până la momentul acela. Mă refer la cărți legate în piele, la taburet din lemn de măr, la rame de tablouri care aveau vechimea de nu știu câte ori ani mei de atunci. Lucrurile astea se transmit în timp. Și să mă credeți că dacă la momentul acela n-am înțeles cu adevărat importanța lor și dacă probabil le vedeam sub forma unor ancore care te fixează undeva în timp, după ani în care m-am mai înțelepțit și eu puțin, am ajuns la concluzia că sunt niște stabilopozi pe care poți crăi, poți clădi și găsești formule ca să transmiți ștafeta mai departe. În momentul în care Adi m-a rugat ca să scriu prefața acestei cărți, el n-a știut că în momentul acela îmi dăruiește cheia unei portițe spre o grădină miresmată. Pentru că aceste lucruri pe care le veți regăsi în romanul acesta, zidurile clădirilor din carte, florile orașului, persoanele care au un timbru aparte, sunt amintiri vii din viața mea. Și mă identific chiar și acum după atâția ani de zile cu ele. A fost o întâmplare că am primit această carte? Nu știu, nu cred. Așa după cum nu cred că este o întâmplare că ați venit și dumneavoastră atât de mulți astăzi aici. Definește modalitatea în care Dumnezeu acționează în chip nevăzut. Ei bine, dacă este adevărat, atunci înseamnă că întâlnirea mea cu această carte a avut un albastru intens în privire. La fel, întâlnirea dumneavoastră cu această carte, pe care vă doresc ca să o aveți, sper să aibă același ecou. Până atunci, o să-mi îngădui ca să vă spun câteva cuvinte despre cărți în general și despre lectură. Subiecte foarte dragi mie. Vedeți dumneavoastră, ne ocupăm vremelii cu împletitul cuvintelor, ne punem, din păcate, prea rar întrebări fundamentale pentru un scriitor. Ce ne dorim noi în calitate de modelatori ai cuvântului de la oamenii care ne citesc rândurile? Ce fel de așteptări au acei oameni de la scritura noastră? Și o să încerc ca să vă dau un răspuns cât mai pertinent cu putință, uzând de un exemplu punctual. În urmă cu câteva zile, mai precis, acum 2 săptămâni, am citit una dintre cele mai râvnite cărți de pe piață. Este vorba de ultimul roman al lui Dan Brown. Un roman care a făcut vâlvă la noi și care s-a epuizat rapid de tot din librărie. Este vorba de romanul Origini.
este un roman interesant, extrem de suplent, așa cum știți și dumneavoastră scritura lui Dan Brown, extrem de alertă, extrem de percutant, extrem de vie, care te mută dintr-un domeniu în celălalt. Recunosc că l-am parcurs cu plăcere, cu bucurie, mai ales că dezbătea două teme foarte dragi în inimii mele. Era vorba despre pictură, pe de-o parte, și despre mistagogie, pe de-altă parte. E bine, acest roman viu, antrenant, performant, a fost scris cu totul și cu totul altfel decât a scris doamna Ildi cu această carte. În colectivul care l-a ajutat pe Dan Brown ca să conceapă această carte, timp de 4 ani de zile, au lucrat 30 de oameni non-stop. Acest colectiv de creație a fost compus din filologi, antropologi, specialiști în IT, specialiști în istoria artei, un colectiv întregit de încă 200 și ceva de colaboratori care și-au adus aportul la conceperea acestei cărți. Ei bine, rezultatul, produsul finit, a fost unul de excepție, se spune, pe care l-am apreciat și eu ca atare, l-am urmărit cu drag, l-am parcurs cu plăcere, dar care nu mi-a pus aripi. Niciun moment nu mi-a dat sentimentul că îmi hrănește sufletul. Ei bine, ajungând în acest moment, vreau ca să vă spun că după o anumită clasificare, romanele se scriu în cel puțin trei variante. Se scriu în varianta cea mai modernă, în fața calculatorului, mângâind tastele claviaturii, în varianta cu pixul pe hârtie, sau în varianta în care a scris doamna Ildi cu această carte. O carte scrisă cu sufletul. E bine, mesajul transmis al unei cărți care este scrisă cu sufletul excede termenii tehnici, complicați, punctuali, care te duc într-o altă zonă. Dacă veți avea plăcerea și bucuria să citiți această carte, o să vedeți că nu vor abunda termenii polisemici. O să vedeți că marile figuri de stil lipsesc cu desăvârșit. Dar veți vedea acea fragilitate aparte a cuvântului și a mesajului transmis, care ne face ca să o intuim pe autoare așa cum este ea. Caldă, bună, tandră, iubitoare. Ce este mai important pentru un scriitor decât să transmită plinătatea sufletului său? O alegorie poate face oricine, dar ca să transmiți pâlpâirea din sufletul tău, o poți face așa cum vedeți și pe pereți, o face pictura naivă în multe cazuri. Exegeții picturii, care fără îndoială cunosc foarte bine fenomenul și stăpânesc mult mai bine decât mine, afirmă sus și răspicat că arta naivă își are rolul ei foarte bine definit și transmite o emoție aparte, cu totul deosebită. E bine, îmi place ca să cred că același lucru este transmis sub forma literară de către doamna Ildi cu această carte. Revin la întrebarea de dinainte. Ce ne dorim de la carte? Ce așteptări avem noi în calitate de scriitor de la carte? Dar nu pot să nu mă gândesc ce așteaptă și cititorii de la o carte. E bine, cred că înainte de o acțiune extrem de vie și de percutantă, eu cred că lumea așteaptă ca o carte să umple un gol sufletesc, indiferent dacă este vorba de un gol care ține de timp, de spațiu, de o ecuație dintr-un anumit moment. Caută să împlinească o anumită stare de așteptare. În general, noi ne dorim ca o carte să ne ofere un grad de empatie care să rezoneze cu năzuințele noastre spirituale, pentru că noi, care suntem cititori, ne dorim să cunoaștem autorul, ne dorim ca să ne identificăm cu el. Și în momentul în care desprindem acea carte din cuibul ei cald al bibliotecii noastre, ne dorim ca să umple un gol, să ne facă să fim mai altfel, să ne apropie de inocența pe care o pierdem în diverse cazuri, de multe ori. Vedeți? Reversul istoriei. La 260 de ani de când Marea Prusie a dat un țar pe Petru al III-lea și pe incredibila împărăteasă
Ecaterina cea Mare a Rusiei, e bine, un an ținut feeric, excepțional, Telemanul, ne dă niște personalități care ne fac viața mai frumoasă. Ce ne salvează de aceste cataclisme? Ne salvează acești oameni, ne salvează aceste cărți. Dacă acești oameni mai există, înseamnă că noi mai avem o șansă. Prin ei putem ca să schimbăm puțin lumea. Aș zice chiar mai mult decât puțin lumea. Dacă astăzi ne aflăm în formula asta, eu spun că ar fi minunat ca să fie un semnal, ca să-i oferim doamnei Ildico, domnului Abi, toată căldura și prețuirea noastră, să-i oferim sprijinul nostru pentru ca să poată crea în continuare. Doamna Ildico este într-un moment pe care îl văd de maximă potență creatoare, dacă pot ca să spun așa. Și are nevoie de sprijinul nostru. Omul care creează are nevoie de acel feedback care să-l împingă înainte. Și lucrurile astea pot fi făcute cu un telefon, cu un zâmbet, cu o floare și, bineînțeles, cu aplauzele noastre. Plastici, galeria de artă, este unica din țară în ceea ce privește activitatea, pentru că cunoaștem activitatea celorlalte asociații, nicio asociație nu are galeria proprie. Dar în această galerie, pe lângă expozițiile de artă personale colective, de fiecare dată am promovat și alte activități culturale. Lansări de carte, activități folclorice, muzică clasică, tot ce ține de artă. Iar faptul că astăzi, la invitația doamnei Ildico și a familiei dânsei, astăzi suntem într-un număr atât de mare încât nu ne-au ajuns scaunele. Pentru asociația noastră, pentru familia dumneavoastră, pentru noi toți, înseamnă foarte mult. Mi-aduc aminte că prin 1985 Ion Vlasiv, marele sculptor, scriitor, pentru că a scris un raft de cărți, a luat și premiul Academiei, îmi spunea, după o zi de naștere a dânsului, scrieți, mă, scrieți. Eram peste 10 intelectuali din județul Mureș și îl sărbătoream. Pentru că numai scrisul rămâne
Nu așteptați acel străin să vă scrie numele pe o piatră. Scrieți o carte. Foarte mulți dintre cei care au fost prezenți acolo i-am urmat acest îndemn. Pe doamna Ildico știam ca juristă de mulți ani, era foarte vestită. Am aflat tot de mulți ani că pictează, de puțini ani am cunoscut-o și am văzut lucrările, a devenit membră asociației noastre. Dar numai de câteva zile am aflat că și scrie. Iar faptul că în aceste cărți, care s-au editat într-un număr mare de bucăți, sunt și lucrările dânsei, înseamnă că aceste lucrări, prin aceste cărți, va ajunge în foarte multe case, în foarte multe biblioteci. Iar lucrările care sunt pe lângă textul care are o valoare deosebită, ridică mult valoarea cărților. Citeam undeva că în Statele Unite cele mai cumpărate cărți sunt cărțile ilustrate, pentru că lumea de prima dată răsfoiește cartea așa și unde are o ilustrație, se oprește și se uită. Și, de asemenea, tot în Statele Unite, cărțile care pomenesc despre viața prezentă și a unor personalități este cea mai căutată și cea mai cumpărată. În aceste cărți sunt și crâmpeie din viața practică a colegii noastre, ceea ce a întâlnit cazuri datorită profesiei dânsei. Îi mulțumim în mod deosebit familiei care a depus un efort mare, mulțumim dumneavoastră care sunteți prezenți astăzi aici și ne bucurăm sincer alături de familie, de prieteni și de cunoscuți. Pentru că sunt mulți care de prima dată au venit în această sală, sunt mulți care n-au cunoscut-o pe Ildico, nu l-au cunoscut pe Adi, îl cunosc, ne bucurăm și le dorim și în acest domeniu mult, mult succes și împlinit și multă inspirație. De la început la